Österreich, natürlich auch in Rumänien ist bekannt, dass Putin este cunoscut că deputați provenind din teritoriul actual al României au fost de la bun început implicați în activitatea acestui parlament. Ich begrüße Sie sehr herzlich im österreichischen Parlament. Vă salut în Parlamentul Austriei, o casă în care, acum mai mult de 100 de ani, 6 deputați au reprezentat interesul părților din țara lor în casa noastră. Prietenia dintre țările noastre a început acum mult timp, între timp a fost secolul 20 cu cele două conflagrații mondiale, perioada mai neagră a istoriei, iar primirea României în Europeană reprezintă un pas important care practic ne face să fim împreună în aceeași familie. Prezența deputaților români în Parlamentul de la Viena evidențiază aspecte esențiale ale istoriei noastre comune. România și Austria sunt acum legate printr-o apropiată relație de prietenie, care are ca fundament istoria comună, apartenența noastră la Uniunea Europeană și o strânsă cooperare economică. Evenimentul de astăzi evidențiază și legăturile istorice dintre țările noastre, deci. Dar nu în ultimul rând organizarea acestei manifestări împreună cu Asociația Mihai Eminescu și o felicit pe Laura Han pentru activitatea pe care de-a lungul anilor o depune pentru păstrarea identității românești. Astăzi, aici, vorbim despre istorie, ancorați în prezent și cu privirea îndreptată spre viitor. Din perspectivă parlamentară, am convingerea că un dialog consistent între instituțiile noastre legislative va avea o contribuție valoroasă atât la avansarea agendei bilaterale, cât și la susținerea unei colaborări optime în plan european. Bucovina a fost incorporată Galiției ca simplu ținut administrativ timp de 64 de ani. Perioada 1861-1918, din cei 73 deputați români proveniți din Bucovina, 35 de mandate au fost deținute de români. Aportul parlamentarilor bucovineni în Parlamentul de la Viena a fost semnificativ pentru întreg imperiu, cât și pentru promovarea intereselor provinciei Bucovina. În momentul în care Bucovina ajunge sub ocupație habsburgică, această ocupare de către Habsburgi este gândită ca o punte între Galiția, ocupată cu 3 ani înainte, și Transilvania. Țara a fost integrată într-un sistem administrativ și juridic folositor populației. Prin participarea la evenimentele politice, la viața politică din capitala monarhiei, s-a dezvoltat o elită românească modernă, care după 1918 a contribuit la furirea României Mari. Prezența în Parlamentul de la Viena a românilor bucovineni a fost un exercițiu democratic. Cei 35 de deputați români în Parlamentul austriac au activat și în cadrul Clubului Parlamentar Român, dar au activat 20 dintre ei și în rândul partidelor politice austriece, dovedind astfel că pot să se integreze în structuri multinaționale și să acționeze în echipă pentru interese politice majore ale țării din care făceau parte. Asta că și niște rumeneți cam în leană. În istoria României putem învăța cât durează să se formeze o conștiință națională. În istoria comună austro-ungară se poate înțelege cât de repede se poate unor întâmpla ca așa o formațiune supranațională să se prăbușească. Ich hoffe, die Europäische Union lernt daraus. Sper ca din istoria aceasta Uniunea Europeană să învețe ceva. Această configurație a locurilor este arată momentul 1911. Vorbim de Alexandru Baron Vorbozachi, Gheorghe Serbu, Constantin Isopescu grecul, Teofil Simionovici și Aurel Onciul.
M-am bucurat foarte mult să particip astăzi la evenimentul de aici, din Parlamentul Austriac, un eveniment de comemorare a 6 parlamentari care veneau din Bucovina de acum un secol. Se poate face o analogie între ceea ce reprezenta la vremea aceea Imperiul Austro-Ungar și ce reprezintă acum Europa. A fost un bun prilej pentru apropierea activității parlamentare între Parlamentul României și cel al Austriei. Bun exemplu de ce pot face asociațiile de români atunci când își propun să păstreze identitatea românească. Totodată, ca parlamentar român, am avut ocazia să discut cu parlamentari austrieci și să ne propunem împreună ca să învățăm din lecțiile trecutului, din modelele trecutului, astfel încât felul în care îi reprezentăm pe cetățeni să fie ceea ce ei așteaptă de la noi. Bucovina a fost reprezentată de 73 de deputați și de 10 membri în Camera Superioară a Parlamentului, se chema Camera Domnilor. Bucovina a rămas și va fi pentru totdeauna o Europa în miniatură. Am avut bucuria și onoarea în același timp de a fi prezent în această seară la o ținută de mare, mare trăire național-românească și de a-i aniversa pe cei 6 deputați români din Bucovina în Parlamentul de la Viena între 1907 și 1918. A fost o dovadă a modului în care cele două națiuni, cele două state reușesc să prețuiască și trecutul comun și în același timp să lucreze împreună pentru un viitor, pentru un destin comun în Europa Unită.